foarte mult. Mulțumesc preacuvioșilor părinți în frunte cu parohul bisericii noastre, Părintele Belciug Mircea, care iar m-a ajutat foarte, foarte mult. Vreau să mulțumesc în mod special prietenilor Comunii Burna, primarul Cotoară din Azlovăț. Îi mulțumesc din suflet. Vreau să vă spun că cu dumnealui deja ne leagă un drum și nu numai sentimentele de prietenie. Vreau să mulțumesc domnului primar Hrincescu de la Arbore, un foarte bun prieten al meu, la care sper să ne lege și cu el un drum ca să fim mai aproape de el. Vreau să mulțumesc acestor tineri minunați în frunte cu conducerea școlii, care au venit în număr atât de mare și care vor duce credința înainte, așa cum li stă bine locuitorilor Comunei Burna. Vreau să mulțumesc Consiliul Local și angajaților primăriei. De asemenea, vreau să vă mulțumesc noastră tuturor și în mod special celor care m-au ajutat de la prima academie de care am pus-o aici și cei 30 și ceva de oameni știu că de greu am lucrat în noiembrie, eu venind pe masa de operații direct și am făcut acest local frumos. Vreau să vă rog în continuare și vă garantez că vom intra într-o biserică primitoare unde să ne putem ruga în condiții normale la Dumnezeu în fiecare sărbătoare, în fiecare duminică sau în fiecare zi în care vom reuși să ne facem un pic de timp și pentru Dumnezeu, pentru că, vă spun, merită din toate punctele de vedere. Acum mulțumesc și familiei mele care mă sprijină permanent ca foarte multe ore să petrec în comună. Eu de foarte mulți ani îmi petrec duminica mâncând în familie, lângă mama mea, lângă frate, lângă surori, lângă soție. Astăzi fiind un eveniment deosebit pentru comuna noastră, vă rog din suflet, vă consider familia mea și vă rog cu mic, cu mare să mergem de aici la Cămin, unde primarul în sănătatea lui, în sănătatea familiei, în sănătatea dumneavoastră a tuturor, în buna desfășurare a lucrurilor în comuna noastră, vă invită la o masă unde sper să vă simțiți bine. Vă urez de pe acum poftă bună, este loc pentru toată lumea, vă aștept cu drag. Încă o dată vă mulțumesc la toți, să fiți alături de Biserica de Părintele Paroh, să fim alături de Biserica Creștin-Ortodoxă și lucrurile vor fi din ce în ce mai bune, atât în stil, în familie, atât în societate, cât și în biserică. Vă mulțumesc din sufletul nostru. Mulțumesc la toți! Din partea Mănăstirii Bogdan am adus în parohia dumneavoastră și încredințez Părintele Mircea spre închinare icoana Sfântului Ierarh Leonte. Ocrotitorul Rădăuțului să va fi și icoana de închinare pentru dumneavoastră. Dumnezeu să vă binecuvânteze, să aveți o